Spiridușul mură și mierla din miezul iernii. Era o zi rece, cu ninsoare. Norii grei coborâseră pe cer, iar în pădure domnea o liniște perfectă, ca un fulg de nea. Îngânând un cântec vesel, spiridușul mură se plimba printre copaci. Dintr-o dată, auzi o voce. Spiridușul mură tresări atât de tare încât scăpă din mână toiagul. Chiar când se apleca să și-l ridice, auzi din nou acea voce. Suna ca trilul unei păsări. Cred că singurătatea pădurii mă face să aud lucruri, își spuse el. Nu se putea ca o pasăre să ciripească în pădure în miezul iernii. Cu siguranță toate păsările zburaseră spre țările calde pentru iernat. Aproape țopăind spre locul de unde auzise ciripitul, spiridușul mură văzu că ninsoarea se întețise, grăbi pasul. Acum alerga atât de iute încât era cât pe ce să-și piardă încălțările. Când, pufnind și gâfâind, ajunse în cele din urmă într-un luminiș, nu-i venea să-și creadă ochilor. Da, da, cu siguranță visez, șopti el pentru sine. În mijlocul pădurii acoperite de omăt, chiar în fața lui, se înălța trunchiul unui copac uriaș cu frunzele verzi. Probabil era la fel de bătrân ca spiridușul. În mod straniu, pe acest copac fantastic, nu se așezase niciun fulg de zăpadă. Stând acolo uluit, spiridușul mură își dădu seama că arborele îl chema cu crengile lui să vină mai aproape. Hei, hei tu, de ce stai să te uiți de acolo? Vino încoace, strigă copacul. Când bătrânul spiriduș mură se apropie timid de copac, auzi din nou glasul acela ca de pasăre. Acum se auzea foarte aproape, dar spiridușul tot nu-și dădea seama de unde vine. Da, acel glas nu putea fi decât al unei păsări mici. Copacul strigă iarăși. Vino și așează-te pe creanga mea, spiridușule. Odihnește-te o clipă cât îți voi spune o poveste. Vara trecută, o familie de păsări și-a clădit un cuib pe crengile mele. Glasul pe care l-auzi e al celui mai mic pui din familie. Sărăcuța pasăre, încă de la prima ei lecție de zbor, și-a prins aripioara într-una din ramurile mele și și-a rupt-o. Mama și tatăl ei au reușit cu greu să o care înapoi în cuib. Acolo și-a petrecut toată vara și toamna. Acum se simte mai bine, dar până să apuce să zboare spre țările calde, a sosit iarna. De aceea, spuse copacul cu un zâmbet blând, nu mi-am lepădat frunzele. Bătrânul spiriduș mură se miră și se întristă. Rămase tăcut o vreme, căzut pe gânduri. Apoi se întoarse spre copac și îi spuse acestuia că ar vrea să ia acasă mica pasăre și să o îngrijească până la venirea primăverii. Apoi ceru voie să o vadă. Desigur că o poți vedea, însă ai mare grijă. Spre vârf, crengile mele sunt tot mai mici. N-aș vrea să cazi și să te rănești, răspunse copacul. Mulțumesc, voi avea grijă, zise spiridușul mură. Apoi începu să se cațere. Se cățără și se tot cățără. Nu după multă vreme începu să gâfâie de oboseală. Când în sfârșit ajunse la crengile din vârf, zări mica pasăre drăgălașă. Era o frumusețe de pasăre, cu ciocul galben și cu pene albastru închis. Stătea acolo, ciripind încetişor și trist. Însă când îl văzu pe spiridușul mură, cu barba sa lungă și cu pălăria ascuțită, încremeni de spaimă.
De când mama și tatăl ei o lăsaseră singură peste iarnă, nu mai avea pe nimeni în afară de copacul cel bătrân. Uneori cobora până la crengile cele mai de jos și ciripea chiar la urechea copacului, ca acesta să o audă mai bine. Însă acum se pomenise față în față cu un străin, iar străinul o privea fix, cu mare atenție. Bună ziua, micuță pasăre, spuse spiritușul mură. Da, bătrânul copac mi-a povestit totul. Dacă dorești, poți veni să stai cu mine până la primăvară. Vezi tu, dacă vrei ca aripile tale să fie îndeajuns de puternice ca să poți zbura departe, trebuie să mănânci bine. De îndată ce spiritușul îi făcu această invitație amabilă, micuța pasăre îi se așeză pe umăr. Toată fericirea și iubirea pe care le simțea pasărea se auzeau în trilul ei cel nou. Pasărea părea că dansa și cânta când se porni să țopăie de pe pălăria spiritușului în barba lui și înapoi. Înainte ca spiritușul să poată spune: liniștește-te, să nu cădem amândoi, creanga pe care stătea se rupse. Cea mai mare temere a lui se adeverise. Din fericire, bătrânul copac îl prinse cu celelalte crengi și opri căderea. Spiritușul își îndreptă pălăria și îi mulțumi bătrânului copac. Acesta din urmă se mulțumi să le zâmbească blând celor doi mici oaspeți ai săi. Pasărea zbură până la creanga cea mai de jos și îi povesti copacului despre propunerea amabilă a spiritușului. Apoi început să cânte cu un glas care era și trist și vesel în același timp. Suna aproape ca un cântec de adio. Între timp începuse încet, încet să se întunece. Rămas bun, copac inimos, ne vedem la primăvară, spuseră spiritușul mură și micuța pasăre. Apoi porniră la drum. Chiar atunci, o pală de vânt îi smulse spiritușului pălăria de pe cap. Când se întoarse ca să o ridice, fu uimit de ceea ce văzu. Frunzele verzi ale bătrânului copac zburau purtate de vânt, eliberându-l de greutate, iar acesta rămăsese dezgolit și uscat, la fel ca toți copacii din pădure. Era ca și cum bătrânul copac ar fi căzut într-un somn foarte, foarte adânc și liniștit. Spiritușul mură zâmbi, apoi își luă pălăria și se îndepărtă iute în tăcere. În drum spre casă se noptă de-a binelea. Luna se ridică pe cerul albastru închis, luminând pădurea acoperită de zăpadă. Când în cele din urmă ajunseră la casa spiritușului mură, care se afla pe malul unei mlaștii, pasărea începu să zboare de colo-colo fericită. Spiritușul îi împleti păsării un cuib confortabil din paie și puse pe masă un pumn de mălai. Micuța pasăre era atât de înfometată încât îl termină dintr-o înghițitură. Zilele trecură iute și până să-și dea seama, primăvara sosise, iar zăpada se topise. Acum mireasma florilor și a pământului reavăn umplea casa. Într-o noapte se porni o furtună cumplită. Tunetele răsunau, fulgerele sclipeau, iar ploaia cădea în strop grei. Spiritușul mură și micuța pasăre se așezară la fereastră și se uitară la furtună. Nu-ți face griji, mâine va fi o zi frumoasă, îi spuse spiritușul păsării. Amândoi se gândeau la bătrânul copac și se întrebau dacă rezistase furtunii groaznice. În dimineața următoare, spiritușul mură se trezi în trilurile zgomotoase ale micuței păsări. Norii de furtună se risipiseră, soarele strălucea și vremea era frumoasă ca un câmp de flori. Pasărea nu putea sta locului, nerăbdătoare să iasă să vadă bătrânul copac. Ieșiră împreună din casă și porniră spre pădure. Pasărea zbura atât de repede, grăbită să ajungă la copacul îndrăgit, încât spiritușul mură abia-și mai trăgea suflarea în urma ei. Așteaptă, nu zbura atât de repede, nu pot ține pasul cu tine. Picioarele mele nu mai sunt atât de puternice cum era odată, strigă spiritușul. Valea și culmile din împrejurimi purtau splendidele straie verzi de primăvară.
și peste tot îmbobociseră flori colorate. Bătrânul Spiriduș se tot împiedica și cădea încercând să se țină după micuța pasăre. Când aceasta intră în pădure, Spiridușul n-o mai văzu, dar ea se întoarse iute și se așeză pe umărul bătrânului Spiriduș. Era foarte tăcută, ca și cum tristețea ar fi împiedicat-o să mai ciripească. Atunci când ajunseră în luminișul din pădure unde se afla copacul cel bătrân, Spiridușul mură în cremenii. Văzu de ce pasărea era atât de supărată. Trunchiul bătrânului copac arsese. Nu mai rămăsese din el decât un ciot înegrit. Micuța pasăre zbură pe una din crengile pârjolite și începu să ciripească îndurerată. Spiridușul mură se întoarse spre trunchiul făcut scrum al bietului copac și se gândi. Trăsnetul trebuie să-l fi lovit azi noapte. Dar ce ușurare că Mierla era acasă în siguranță. Micuța pasăre ar fi vrut să-i vorbească bătrânului copac, așa că se așeză pe ce mai rămăsese din crengile lui. Tare mult îi lipseau frunzele verzi și crengile aducătoare de alinarele copacului bătrân. Spiridușul mură nu mai putea îndura, așa că spuse: Hai să mergem. Dar atunci s-a întâmplat ceva cu adevărat neașteptat. Micuța pasăre avea în cioc o rămurică proaspăt înmugurită și scurmă în pământ ca și cum ar fi vrut să-i spună ceva Spiridușului. Cred că rămurica a înmugurit din trunchiul bătrânului copac un semn frumos de viață nouă, se gândi Spiridușul. Înțelese ce încerca pasărea să-i spună. Plantă rămurica lângă trunchiul bătrânului copac. Din acel moment, de fiecare dată când pasărea se întorcea în pădure, se bucura peste măsură când vedea că rămurica aceea crescuse din pământ și se tot înălța, devenind un copăcel. Și pasărea crescuse. Într-o primăvară, când se întoarse în pădure după călătoria ei în țările calde, își construi un cuib în acest copac. Trilul îi era la fel de frumos pe cât era și ea, iar copacului îi plăcea enorm să o asculte. Și bătrânul Spiriduș mură, iubitor ca un tată, așa cum fusese mereu, le era cel mai bun prieten.